Eugen Ionescu scrie acest roman, Minte Bănuică, pe care îl dedică iubirilor celebre ale lui Eminescu, Veronica Minte și Minte Crepiț, dar el pendulează între realitate și visare, pentru că adaugă foarte multe lucruri celor cunoscute deja și reale, rezultând o poveste romantică, o poveste care ne transpune în perioada respectivă prin tot felul de alte elemente. Între realitate și visare pendulează și protagonistul filmului Ghost, Fantoma mea iubită, în care el, mort fiind, vrea să afle cine l-a ucis și să o protejeze pe ea, cea rămasă în urmă, prin intermediul unui medium. Rezultă o comedie foarte reușită, care a devenit unul dintre filmele de dragoste cele mai cunoscute ale tuturor epocilor. De văzut, Roata Olarului.